Salutare tuturor, sunt Alex Killer Gaming și astăzi vom face partea a doua din Minecraft Pocket Edition. Eu am avut o lume și sper să nu mi-a plăcut deloc. Vreau să creez alta care sper să fie bună. Sper să fie bună. Doamne ajută. Pe survival. Așa. De ce e noapte? Ei! E Halloween la ăștia. Asta să vedem noi. E bine. E bine. E bine. E bine. Ha! E bine. Așa. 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 Asta e. Gata. Acum am nevoie de niște... Așa. Am nevoie de niște lemn. Am nevoie de niște lemn. Ciordim lemn. Ciordim lemn. Ce frumos e viața când ciordești lemn. Hai odată. Vreau și un loc liber. Mai să mă urc pe aici sus să vedem ce mai e, dacă se vede ceva. Tot junglă. Ce mamă, frate. Bă, dar nu găsesc nimic. Să mai luăm... Și așa. Mamă, frate, dar am lag. Am lag prea mare. Sparge, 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 sparge. Sparge, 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 sparge. Sparge, sparge, sparge. O vacă, ce drăguț. Vacă. Ce drăguț, a murit. Ia uite. Ce drăguț. Pâng, pâng. Băi, ești nebun dacă găsesc. Nu vreau să fac. Un loc liber, e cam plină lumea. Bine că n-am căzut și mai jos. Ușor. Jos. O găsit zăharel. Cum am prins și din apă. Mamă. Cum să iau? E plin, plin, plin. Hai să luăm și noi pe aici. Poate mai încolo mai găsim și noi ceva. Un loc mai liber, cred. Nu. Wow. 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 Ia să ne urcăm aici, să vedem. E ceva? Nu e nimic, Încolo e. Băi, ești nebun, e plin. E prea plin.
au găsit cărbune. Bă, dar ce mă enervează? Piu. Hai, dă-l naiba. Ne facem semințe, zahăr, tibul. Am mâncat ceva. Ce porcărie. Nu vrei să mănânc? Asta e. Puc. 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 Hai să ne luăm. Lăudați. Mamă, e ceva. Și nu prea am chef să... Gata, destul. Destul. Uite aici să-mi fac și o căsuță. Cam ciudat, dar merge. Da? Uite aici am un crafting table. Wow. Așa. Am făcut crafting table. Acum dăm toporașul și spargem lemn. Lemn. Lemn dulce. Lemn acru. Lemn amar. De toate felurile. Așa. Deci stai puțin aici, pentru că îmi place mai mult în partea asta. În partea asta. O să mai țin din asta. Așa. Aoleu, vine noaptea. Mi-e frică. Foc, lemn. Și atât. Mi-am pus cam multe. Ne face și un chest. Asta. Carne. Zahăr, semințe. Și cam atât. Na. Nu mai am ce să fac. Mamă, nu. E noapte. Wow. Sigur nu vedeți nimic, dar abia văd eu. Nu văd cum ați vedea voi. Haideți că aici e mai luminos, da? Mai devreme. Unde să cum să face? Cum să face asta? Cum să face asta? Cum să face asta? Ok. Uite. De asta să avem și noi cândva. Să măcar de asta. Tablouaș. Sabie de asta. Da. 16. Faci. Astea sunt mai bune decât astea.
faci mai multe și nu dai. Wow. Wow. Mai facem unelte ceva. Hai să facem un bol. Un semn că aici e casa mea. Hai să construim ceva din casă. Deci mai las o chestie aici. Și pun o chestie aici. Deci pun din spate așa. Deci, ca să știți, aici o să mai fie ceva. Și de-aia pun așa. Destul de mare? Da. Așa. Acolo va mai fi ceva. Perfect. M-am făcut ce să pun. M-am făcut 3. Nu văd ce să... Da, uite aici. Mamă, dacă se vede ceva. Și poate boluri. Și că aici, da? Sper. Așa. Deci. Acolo va mai fi ceva, ne mai punem de asta și continuăm tot înainte. Și piu. Perfect. Cred. Așa, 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 așa. Și gata. Mama. Frate, dar nu văd nimic. Aici e lemn. Dar pe dacă se vede și mă enervează. Hai? Dacă îl spar bine. Cred. E bine, da? Da, e bine. Uite, alt lemn, da? Da. E lemn. Cred. Da, e lemn, că altfel nu s-a auzit. S-a auzit așa. Așa de mic a fost. Hai, destul. Hai. Dacă ne mai trebuie, ne mai facem. Sigur o să ne mai trebuiască. Piu. Puc. Am căzut. Puc. Acum trebuie să urc înapoi. Iar să cad din nou. Wow. Asta e lemn? Da, e lemn. Mamă, frate, dar vreau dimineață. Vreau dimineață. A, uite aici. Mai e. O să mi se spargă. Să spart toporul. Asta e. Nu contează. Uite aici. Păi, ești nebun. Aici am spart. Să scot frunzele astea în casă. Gata. Cred.
Așa, și acum cum urcă eu. Aha. Buc. Și acum. Buc. Este! Acum văd și eu ceva. Cred că tata e mândru de mine. Am reușit. Așa. Am două. Ne. Asta să mai scot din ce sun. De unde? Toporaș. Unde ai fost, toporaș? În chest? Te-am pus eu acolo? Toporaș. Fredonom. Nu avem ce face. Tan. Nu avem ce face. Nu știu de ce cânt. Aoleu. Cred că trebuie să-mi iau pastila. O bună idee. Așa. Deci cât avem destul. Așa. Vreo două. Da, mă. Stai așa. Așa. Pop. Perfect. Dau și n-au făcut. Una, două. Da, așa. Da. Arată bine. Pentru început. Ok. Asta a fost episodul de astăzi. Ne revedem în următorul. Nu uitați să apăsați butonul de like. Nu uitați, sunt Alex Killer Gaming. Și v-am pupat. Pa!